Să-L glorificăm pe Cel ce trăiește veșnic. Amin. Să-L glorificăm pe Cel ce a fost mort și a înviat și trăiește la dreapta măririi. Slavă Domnului! Numele Lui e Iisus Hristos, amin. Domnul și Mântuitorul nostru. Amin, amin. Glorie numelui Său! Amin. Frați sfinți în Domnul Iisus Hristos, Domnul ne-a pus pe minte să vorbesc despre funcția sau funcțiile cugetului. Și ca introducere să luăm exemplu o mașină. Mașina are volan. Omul conduce, dar mașina are volan. Așa suntem noi. Dumnezeu conduce viețile noastre, dar noi avem cuget. Dacă volanul îl trage în stânga, te bagă într-un șanț. Dacă de volan tragi în dreapta, caz într-o râpă. Așa că 1000 să cadă la dreapta mea și 10.000 la stânga ta sau a mea, dar de tine nu se va apropia niciun rău dacă tu conduci bine și te lași condus de adevăratul tău șofer. Iisus și Duhul Sfânt, glorie Lui. În psalmul citit, bine că fratele Gheorghe a avut intenția să facă o dare de seamă a cugetului său, a întâmplării prin care a trecut, și să proslăvească cu laudă pe Cel ce l-a scos biruitor. Glorie Domnului! A citit Psalmul 139 pentru el, cum a cerut, dar n-a avut timp să se ocupe de el și nici eu nu prea mă voi ocupa de el. Dar totuși, fiindcă mi-a pus Dumnezeu în gând ideea asta de cuget, cum v-am spus, dacă o iei în stânga, caz într-un șanț, dar dacă o iei în dreapta, caz în râpă. Numai dacă te duci pe mijlocul cărării, atunci nu vei păți rele. Și vei rămâne cu Domnul până la capăt. Așa cum, de exemplu, ne scrie Sfântul Cuvânt a Domnului în Psalmul 138, cu versetul 8. Domnul va sfârși ce a început pentru mine. Glorie Domnului Iisus! El va sfârși ce a început pentru mine. Apoi, în Filipeni, dacă titanul Vechiului Testament, David, trecut prin fel de fel de stări ale vieții, a avut încrederea că Domnul va sfârși cu bine lucrarea și viața lui. Și Domnul a început în el mântuirea și o va sfârși, o va duce până la capăt.
Atunci în Filipeni, capitolul 1:6, ne spune un alt titan mare al Noului Testament. Sunt încredințat ca acela care a început în voi această bună lucrare o va sfârși până în ziua lui Iisus Hristos. Mărească-se Domnul Iisus! Ce înseamnă aceasta? Că Domnul Dumnezeul nostru se ocupă de noi până nu gătăm drumul vieții pe pământul ăsta, ca la capăt să nu ne piardăm, să fim și să rămânem ai Lui. Doamne, ajută-ne! Amin. În psalmul acesta care a fost citit, cuvântul lui Dumnezeu ne spune în versetul 2, știi când stau jos și când mă scol și de departe îmi pătrunz gândul sau cugetul. În penultimul verset citit, care e 25, cercetează-mă, Dumnezeule, și cunoaște-mi inima, încearcă-mă și cunoaște-mi gândurile. De aceea ne-am intitulat predica aceasta, gândul sau cugetul nostru. Ce cere Dumnezeu? Cum vrea El să fie cugetul nostru? Zice tot Sfântul Apostol că sângele lui Iisus Hristos ne stropește cugetile noastre și ni le curățește de faptele moarte. Dacă îți ții cugetul curat, atunci primul lucru, nu te mustră cugetul. Dacă citim în 2 Samuel, capitolul 24:10, David a simțit cum îi bătea inima după ce făcuse numărătoarea poporului și a zis Domnului, am săvârșit un mare păcat făcând lucrul acesta. Acum, Doamne, binevoiește și iartă nelegiuirea robului Tău, căci am lucrat în totul ca un nebun. Nelegiuirea se plămădește în cuget. Și David a avut ocazia de multe ori să-și cunoască osândirea cugetului. Și în Psalmul 32, citit la ora de rugăciune, David vedea că există printre oameni asupra cărora protecția lui Dumnezeu e deosebit de mare. Și de aceea zicea el, ferice de omul cu fără de legea iertată și cu păcatul acoperit. Dar în 119, fericește pe cel ce nu săvârșește nicio nelegiuire.
Adică în cugetele noastre, în gândurile noastre, să pot planta multe idei bune și nebune, multe gânduri curate și multe gânduri proaste, nelejuite, scârboase chiar. Dar acum noi ținem direcția sau tragem în șanț? Merem bine pe cărare? Sau cuvântul Domnului mai strigă într-un loc la noi, nu te abate nici la dreapta, nici la stânga? Noi trebuie să merem pe mijlocul cărării neprihănirii. Doamne Iisuse, ajută-ne la aceasta! În Iov, în capitolul 4, cu 26, ne este scris: de aceea mi-este scârbă de mine și mă pocăiesc în țărână și cenușe. Dar de ce până aici nu i-a fost scârbă? Până aici el s-a ținut tare. Ba încă zice: o, dacă l-aș putea întâlni pe Dumnezeu, adică, să-mi neapăr pricina, eu știu că El mi-ar da dreptate. Și oricât căuta prietenii lui să-l învinuiască, să-i arate relele care, să gândeau ei, posibil să le fi făcut, el nu ceda. Eu sunt neprihănit. Știi ce ne învață asta? Dacă cugetele noastre sfințite și stropite de sângele lui Iisus Hristos ne dă garanția neprihănirii prin credință în El, atunci orice faptă moartă cineva ți-o pune în cârcă, nu te lăsa. Eu sunt al lui Iisus, eu sunt neprihănit. Prin credința în El am dobândit neprihănirea, El mi-a garantat asta. Și chiar dacă am unele greșuri, El va sfârși ce a început pentru mine. Și El va sfârși ce a început în noi, în toți, până în ziua arătării lui Iisus Hristos. Dar primul lucru care El l-a început în noi a avut de-a face cu gândul, cu gândurile. Gândurile sunt foarte primejdioase dacă nu le poți ține în ordine, dacă nu le poți ține sub control, dacă te delectezi gândindu-te la ceva lucru josnic, tu ai tras în stânga. Tu nu mai mergi drept pe drum. Dacă privești la pornografie sau la alte lucruri, tu nu mai ții cărarea dreaptă. Tu mergi prin șanț. Crezi că te duci bine, dai bai, că la un moment dat șanțurile se gata și tu nu mai poți merge înainte, te înfunzi. Și dacă gândul tău se mândrește în ceva și te apucă în primire mândria, fala, lauda de sine și lucrurile astea, atunci
tu tragi în dreapta. Și mai periculos, că toate acestea duc la moarte, e râpă mare. Cugetul curat îți va da posibilitatea să mergi drept pe cale și nu numai între cele două margini a căii, ci pe mijlocul cărării neprihănirii. Doamne, ajută-ne! Amin. Scumpii mei frați, în Psalmul 3 cu 10 ne spune: ni se sfârșește viața în durere și ani în suspine, mi s-au slăit puterile din pricina fără de legii mele și îmi putrezesc coasele. Auzi, când se stabilește în cugetul tău un gând nelejuit, un gând rău, chiar dacă nu-l săvârșești, cum zice în Psalmul 119, ferice de cel ce nu săvârșește nicio fără de lege. Vine în gând, dar tu te ferești, cum s-a citit de la Iov. Iov s-a abate de la rău. Doamne Iisus, ajută-ne și pe noi, orice rău întâmpinăm, să ne abatem de la rău, să ținem mijlocul cărării neprihănirii. Deci cugetul nostru e ca volanul unei mașini. În cătrol suci, acolo te duci. Faci în stânga, în stânga mergi, faci în dreapta, în dreapta mergi. Și Dumnezeu îți interzice, El vrea să mergi pe mijlocul cărării neprihănirii. Fie binecuvântat numele Domnului. Dacă îți mânjești cugetul cu fără de legi, trebuie să vină curățirea și aceasta o trimite Dumnezeu. Și curățirea adesea ori vine printr-un foc de boale, de dureri. Alte ori curățirea vine prin zdrobirea inimii. Și după ce ai făcut o faptă, ca David cu numărătoarea, inima în tine nu mai stă ca la început. Dacă zicem, ai avut 93-4 oxigenul în sânge, după ce faci o nelejuire și te umple gândurile, își întrece măsura, bătăile inimii, dacă le-ai avut 60 până la 68-9, își trece măsura, trec de 80, de 90, peste 100, că inima se zbate sub vinovăția cugetului. Bagă de seamă, zicea tot David, să nu stăpânească nicio nelejuire peste mine. Mărit să fie Domnul! Cugetul nostru trebuie să-l ținem curat. Psalmul 3 cu 3 ne spune: câtă vreme am tăcut, adică 32 cu 3, câtă vreme am tăcut, mi se topeau oasele de gemetele mele necurmate.
Vedeți ce poate face cugetul? Atunci când îl încarci cu vinovăție, atunci când îți treci granița din împărăția lui Dumnezeu, calci cu un picior în împărăția întunericului, cugetul tău așa te apasă de poți să faci, de exemplu, tuberculoză usoasă, poți să faci cancer, poți să faci cine știe ce boale. De ce credeți că unele boale se vindecă după ce mărturisești? Până nu mărturisești, te chinuie boala. Și când ai mărturisit, despovorezi cugetul. Și sângele lui Iisus Hristos îl curăță iară glorie lui. Atunci când ai un cuget curat, boala fuge de la tine. Până cugetul ți-a încărcat cu prostiile vieții ăștia, boala te chinuie, te frământă. Când cugetul ți-a încărcat și dacă nu ești bolnav, inima e bolnavă, sufletul e bolnav, și atunci toate bine ți-se cam gata. Ți-se gata pofta de mâncare, ți-se gata somnul, ți-se gata liniștea și mușchii de pe tine scad. Și întreabă mulți oameni pe câte cineva, ce-ai pățit, mă, de-ai slăbit așa? Păi nu știu, că nu-s bolnav. Odată o soră baptistă la Cluj avea medicul ei la care merea. În toată luna îl năcăjea pe doctorul ăla. Nu mai pot, nu mai pot. Atâta-s de bolnavă, nu mai pot. Ăla a tot asistat-o până într-o zi. Cine știe, de 12, 14 ori, de câte ori au fost la el. Și atunci când se duce, o întâmpină, nu mai întreabă de boală. Auzi, aici femeia e bună. Dumneatale, ai cugetul încărcat, inima te condamnă. Asta nu-i boală să o lecui cu medicamente. Să te duci la un popă, la un călugăr, să te duci la cineva să te mărturisești. Că doctorii, până să fac doctori, învață și psihologie. Și învață, de exemplu, exorcism. Ei învață multe. Unii învață găciri chiar. Când m-am dus în spital odată cu plămânii, era un doctor de la pianul de jos, un băiat tânăr, foarte amabil, vine și se pune pe pat și el știa că eu sunt internat cu plămânii, dar pune mâna pe picioarele mele, te dor rău fluierile la picioare. Nu, mă, Doamne, am stat și m-am uitat la el. Eu sunt bolnav cu plămânii și el mă întreabă de fluierile de la picioare. Dar mă dureau. Vezi? Și câte nu știe ei. Aia a auzit de adunarea de pe Albini, sora baptistă de la Cluj, și duminica s-a grăbit și s-a dus la adunare și a vorbit cu cei ce erau atunci în funcție, Vere și alții. O asistat-o la mărturisire, s-a rugat pentru ea și a mărturisit femeia tot apăsul cu multe lacrimi.
Și Domnul Dumnezeu i-a ridicat toată povara, nu s-a mai dus la doctor niciodată. Mărească-se numele Domnului. Deci nu uităm, și nu uit eu, și nu uiți matale care mă ascult astăzi, nu boalele îți de bai, de cele mai multe ori îi de bai sufletul. Dacă sufletul ți-e încărcat, atunci îi bai. Pentru că, de exemplu, vorbeam de volan. Cu volan conduci mașina în timpul când merge, cât e în acțiune. Dar ce să vezi când te oprești? Volanul nu mai face nimic. În schimb, gândul nu e așa. Gândul tot timpul macină. Ori stai pe loc, vorbești cu cineva și gândul te duce nu știu unde. Și ăla te observă că tu mai ai ceva în gând, tu altceva. Măi, ascultă la mine, unde te gândești? N-ați pățit din alea. Vezi? Dacă ești singur și te-ai pus în pat, până nu dormi, gândul nu stă pe loc. După ce ai dormit, dacă ai cujetul curat, gândul te poartă prin lucruri minunate, visezi cu sfinți, visezi cu proroci, visezi cu adunare, visezi cu cuvânt din Scriptură, sau cine știe câte din astea frumoase, bune. Dacă cujetul tău e atăcat în vis, apoi nu-ți dă pace, mă. În vis trăiești mai rău ca treaz. Se poate întâmpla noapte de noapte, îmi spunea un frate odată în mărturisirea lui. N-am somn și când dorm, atâta mă lupt. Altă dată cu câini răi, altă dată cu nu știu ce animale, dar cel mai mult cu tauri de bivol. Tot să mă ia în corne și atâta fug și sar, transpir tot și patul ud și mă scol obosit. Că cujetul nu-i curat și el nu-i ca volanul. Se oprește mașina, nu mai are ce face, stă, nu mișcă. Cujetul și când tu stai, el nu stă, și când tu dormi, nu stă. O vedea mai jos pe un om ce-o pățit într-o noapte. În cuvântul Domnului din Luca 6:37, nu judecați și nu veți fi judecați, nu osândiți și nu veți fi osândiți, iertați și vi se va ierta. Cujetul încărcat cu neiertarea cuiva îți va pricinui mari pagube spirituale. Cujetul nu-l poți împăca dacă tu nu ești împăcat cu ălalalt. Și hai să fug că văd că ceasul ăsta poate nu mere bine. E prea aproape de 12. În Ioan 8:9 ne mai spune, când au auzit ei cuvintele acestea, s-au simțit mustrați în cugetile lor și au ieșit afară unul câte unul, începând cu cel mai bătrân, că el are mai multe pe cuget. Vedeți? Și-a rămas Domnul Iisus numai el cu femeia.
rețeta pentru femeie și pentru noi toți, să nu mai păcătuiești, să nu ți se întâmple mai rău, ca cujetul să-ți rămână curat. Apoi în Genesa, în 42 cu 1, e vorba despre frații lui Iosif. Ei au zis unul către altul, da, am fost vinovați față de fratele nostru, căci am văzut neliniștea sufletului lui când ne ruga și nu l-am ascultat. Pentru aceasta ni se întâmplă astea. Asta s-a întâmplat după vreo 40 de ani aproape. Că la 30 de ani au ieșit din pușcărie, 7 ani au fost foamea și 2, 3, 4 ani de foamea apoi. Deci târziu. Dar ei cu mult mai înainte a vândut pe Iosif. Și mai mult de 40 de ani. Că 30 de ani, 17, 13 ani înainte de a ieși din pușcărie, o fost vândut. Vedeți? Ei, acum, cujetul lor descarcă în fața lor povara. Vedeți de ce pățâți așa? Și de multe ori când dai de un năcaz, atunci zici, asta pentru asta mi se întâmplă. Doamne Iisuse, ajută-ne să ne păstrăm cujetul curat. În 2 Petru 3, cu 1 și 2, ne spune, prea iubiților, aceasta este a doua epistole pe care vi-o scriu, în amândouă caut să vă trezesc mintea sănătoasă prin învățături ca să vă înțelepțiți cu un alt cuvânt. Fie slăvit Dumnezeu! Vedeți dumneavoastră acum. Și acum venim la un om care într-o noapte pățește ceva grozav. E vorba de Elifaz. În Iov, capitolul 4, cu 12 până la 18, și hai să îl citim asta, că apoi închei. Dar nu mi-am gătat predica, nu m-am fugărit prin ea așa. Auzi ce zice aici? Un cuvânt s-a furișat până la mine și urechea mea l-a prins sunetele lui. Să citesc unde l-am scris, că mai bine văd. Și au ieșit așa. Și i-a prins sunetele lui. În clipa când vedenia de noapte frământa gândul, ai văzut cujetul nu stă, te frământă și noaptea. Când omul este scufundat într-un somn adânc, m-a apucat groaza și spaima și toate oasele mi-au tremurat. Un duh a trecut pe lângă mine. Părul mi s-a zbârlit ca ariciu.
un chip cu o înfățișare necunoscută s-a înaintea ochilor mei și am auzit un glas care șoptea încetişor: Fiva omul fără vină înaintea lui Dumnezeu, fiva el curat înaintea celui ce l-a făcut. Dacă n-are încredere Dumnezeu nici în slujitorii săi, dacă găsește el greșeli chiar și la îngeri, cu cât mai mult la cel ce locuiește în case făcute de lut. Și pot fi zdrobiți ca un verme. Versetul ultim. Li se taie firul vieții, mor și tot n-au căpătat înțelepciunea. Doamne Iisuse Hristoase, vedeți ce face cugetul și în timpul nopții? Poate băga groaza în tine, ca în Elifaz, de să nu mai știi încătru să te duci și nu mai știi ce să faci. Și vai de capul omului care nu are cugetul curat în totul, că el atunci îi pândit și noaptea de diferite duhuri, care vin să-mi vinuiască pe om. Duhul ăsta vorbea cu Elifaz cu privire la Iov, că Iov stătea tare în neprihănirea lui. Și diavolul așa zis către Dumnezeu, el se ține tare în neprihănirea lui, dar acum vine să-l instruiască pe ăsta. Fiva omul fără vină, va fi el curat, el care locuiește în căsă făcute de cărămidă, de pământ, va fi el curat. Păi el găsește vină la slujitor și la îngeri, le bagă greș, apoi ce-i omul? Îi dă curaj lui Elifaz și mai tare să-l apese cu vorba pe Iov mai departe. Doamne, sunt visuri din astea care te învață cum să lovești în semenul tău. Sunt visuri din astea care îți arată și tu crezi și te duci după ele. Dar ai grijă ce visezi și ai grijă ce spui din vis. Daniel, omul prea iubit al lui Dumnezeu, a visat și el. Dar spune, când s-a trezit, am povestit numai lucrurile de căpetenie din vis, nu cioroboro pe acincolo. Ce-i însemnat, ce-i bun, aia spui, ce nu, nu spui. Că visul-i vis, nu-i realitate chiar. Doamne Iisuse, dă-ne un cuget curat, ca să fim feriți și ziua și noaptea de toate acestea. Amin. Și mă iertați că pentru prima dată, cred că de zeci de ani, m-am folosit de o schiță, dar și acum cu greu, că dacă nu văd bine, n-am ce face. Dar mulțumesc Domnului neîncetat pentru sănătate, pentru vedere, pentru auz, pentru că sunt sănătos în trup, că pot vesti Evanghelia și am cerut și cer să o pot vesti până în ultima zi a vieții și să se îngrijească Dumnezeu ca eu să nu am boale ca să chinuie alții, să mă îngrijească alții. Să pot să merg eu pe picioarele mele, să-mi isprăvesc ce am de isprăvit și în ziua când va fi gata, atunci
să mă culc și să mă scol dincolo. Doamne, ajută-ne! Amin!